Ciao băieți și bine vă regăsesc la un nou episod de pe acest canal, mă băieții, de roleplay, mă băieții. Astăzi, câte știți din episodul anterior când ziceam că o să-mi aduc Verico o mașină nouă, dar băieții chiar ne-a adus-o, deci am vorbit azi, mi-a adus-o, aici am vorbit cu el că el a zis că o să aibă treabă, se duce până în București și peste 2 zile pleacă înapoi în Germania, că nu a venit să ne aducă această mașină. Da, băieții, înainte să începem, v-aș ruga să apăsați butonașul de like aici la Andrei Gaming și un subscribe și hai să nu mai lungim videoclipul și să-i dăm direct. Da, băieții, hai să ieșim și noi, să vă arăt noul BMW. Da, băieții, acesta este noul BMW, deci foarte șmecher, din Germania l-a adus. Uitați-l, la argentii negri, cu sport și cu roșu pe acolo. Are aici așa, interiorul foarte, foarte frumos și na, l-a dat așa mai ieftin și na, eu i-am zis că el nu vrea să iei banii cât să-i dau pentru asta, i-am zis ei, îmi zici că t-a costat și eu îți dau banii pe ea, la mine nu se pune problema și mi-a zis 5.000 de euro, eu am dat 5.000, da, se suie, pe vedeți prinde aici 280, 300. Dați așa puțin că... Da, deci hai să-i dăm și noi puțin. Da, să dăm una de mână jos. Da, hai să mergem băieții, deci mergem și noi și ne plimbăm cu ea. Deci, da, a venit Verico și ne-a adus-o acolo. Bă, mi-a zis așa, așa. Eu am vorbit cu el. Mi-a zis, bă, dacă ai timp, vii azi. Când ai timp, pentru că na. Zis din episodul anterior, când a fost cu Baghio, că o să vină el și na, nu știam dacă vine azi sau mâine și na, bine, din episodul de ieri. Da, hai să mergem, deci prinde foarte tare. Acum, din păcate, nu prea avem numele la mașina aceasta, adică parcă ne-a cam prins poliția, am cam merlit-o și mașina nu prea e bine. Cam merlit-o dacă le-a prins ăștia. Ăștia imediat te-a depistat. Mi se pare că nu ai voie să treci pe la vamă. Dacă treci pe la vamă, îi găsești pe ăștia. Și acum nu o să trec pe la nicio vamă. Doar mă duc în București acum, pentru că na. Deci și noi pe aici, pe București. Da. Da, deci noi am vorbit cu el așa, nu știu ce. A zis, deci el mi-a adus-o de dimineață, ca să vă dați seama. Tocmai de la ora 5, mi se pare. La ora 5 dimineață. Și a zis, mă, ai venit, mă? Și na, a venit. A zis, mă, bine, mă. Acum ieși eu afară și na. El acum este tocmai în București. Nu i-a zis că o să vin la el, dar nici nu o să mă duc acum. Pentru că acum, na, mă duc și eu aici. Da, o să mergem și noi în Germania, mă, veți, cred că mâine, în episodul care vine sau poi mâine, vedem și noi. O să mergem și na. Când avem și noi timp să filmăm. Pentru că eu oriunde mă duc, pe acolo filmez. Și na. Și dacă tot fac acest progres, aș vrea să dați acolo un like. Da, hai să ieșim noi aici. Mai complicat cu asta, cred că ieșim fix în spate acum. Da, ieșim fix în spate, pe aici. Hai, e perfect, e foarte bine. Da, deci, na. Hai să vedem aici. Bă, am ieșit la mic, acum am să ne dăm de poliția aia. Pentru că n-am. Că s-a cazat pe undeva pe aici, uitați aici. Aici s-a cazat el, mi se pare. Că aici e mai multe etaje și na. Hai să suiem nea repede. Hop. Da, hai să suiem așa. Și na, ce să zic. Să mergem repede. Deci mâine în episodul care vine o să mergem în Germania. Am văzut și o casă de vânzare pe acolo. Știu că am prea multe case, dar na, am casa de unde am venit acum. Mai am casa la Brăila și o să ne luăm casă și în Germania.
Acum o să mai fie și aproape de Vericu. Pentru că el o să fie chiar aproape de noi acolo. Adică are o casă destul de aproape de noi. Și na, o să fie foarte bine. O să mergem pe la Nea Pinte aici să ne băgăm niște benzină. Da. Mergem aici să ne băgăm niște benzină, că nu prea mai avem. Am văzut și am auzit aici de la polițiștii acestea că au dat jaf cineva, nu mai știu cine. De aici până în București pe aici cineva, dar nu mai știu cine. Da. Da, cam gata. Ia și oricum la Nea Pinte aici ia foarte mulți bani. Adică da, Nea Pintea nu-i frumos din partea voastră. Hai că da. Și stau băieții. Să dăm noi repede. Și poate peste vreo, nu știu cât să zic așa, timp, poate să mergem și la mare, că n-ai tot sezonul ăsta cu mare, că e vara. Și n-am fost, adică mai este o lună jumate, cam așa de vară și eu n-am fost măcar o zi la vară, la mare și la market. Puțin și n-am fost deloc la mare, adică o să mergem și la mare, nu este problemă de aceasta. Și o să mergem și la mare. O să mă cazez acolo puțin mai mult și o să stăm acolo. Poate să mai postăm și episoade, că, dacă tot asta. Să analizăm aici, că ăștia te fură tare. Trebuia eu să iau altceva. Da. Și bug-ul ăla, mi se pare că trebuie să ai ceva, un număr, nu știu ce. Da. Hai să parcăm aici, să închidem. Deci ăsta e supermarket foarte mare. Hai să intrăm aici ușor. Opa. Bună ziua, bună ziua. Bună ziua, bună ziua. Hai să mergem și noi aici, pe raft, aici ce este? Cafea ce este? Aici. Da, și o să facem și un grătar, mă băieți, poate. Aș vrea să-mi iau un box de cola, că eu beau foarte mult cola. Dați să-mi iau de aici un box de cola. Opa. Box de cola. Și pe aici. Așa. Da, ce o să mai luăm, mergem și mai luăm și o bucată de pâine pe aici. Niște fructe, ceva. Niște roșii, castraveți. Am și o pâine, două pâini rotunde. Și cam atât. Hai să mergem să plătim aici. Uitați aici, pun pe vadă. Vadă pe față, ok. Cu cardul, da. Așa. Să fie frumos. Să fie frumos, la revedere. Revedere. Am văzut ce frumos se comportă oamenii din București. Foarte ieftin la ei aici. Și, ce zic. Foarte ieftin, adică. Foarte ieftin. Am văzut. Cred că o să parcăm și noi aici sau hai să mergem. Am văzut și am comandat și noi o boxă și o boxă, hai că, da. Ne-am comandat și noi acolo ceva. Pentru ea mi-am cumpărat un eleron. Am dat comandă de pe internet. Mi-am dat comandă de un eleron de 40, da, 40 de milioane. Și e frumos așa. Da. Ce zic? Opa. Să luăm și noi așa cu viteză. Da, mă, băieții. Ce să zic? Nu e nimic de zis, adică n-am. Am cumpărat eleronul, pac. Pe comandă pe acolo, că știu că și-au mai cumpărat acolo și au trimis poze, bă, frumos, bă.
frumoase eleroane. El mi-a dat cu eleronul acesta de BMW așa. Dar am zis, hai mă, dacă tot asta, haide să iau eu unul ca lumea. Bine că și ăsta e ca lumea, adică am ce să zic. Dar vreau să-i pun unul mai mare. Și mai sport așa, că și mașina e sport. BMW-ul puțin mai vechiuț, dar e sport. Da. Știi ce zic? Da. Cel este sport, i-a pus sporturi tot, i-a făcut motorul de 200 de cai, mi se pare că are. Da. Deci are 200 de cai. Opa. Da. Parcă și noi aici. Da, mă băieții, cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și de subscribe, băieții. Eu am fost Andrei Gaming. Salut!